De ce o tăiat asta? Știu de ce nu te ia. De ce faci așa? Zâmbești? Da. Foarte bine. Am făcut o apă un pic mai mare. Pune o aici și vreau să fac pentru ea o barcuță. O bărcuță? De... Crezi că să-i placă la salamandră în bărcuță? Să-ți aduci încă o hârtie să desenezi salamandra. Auzi, Tom? Tom? Aud, dar sunt ocupat. Uite. Foarte bine faci. Ți-ai făcut whisky-ul? Da. Bun. Mami, știi ce am desenat? Nu, am zis că nu am atâțat. Știu ce ai desenat. Iarăși ai desenat casa, dar ai uitat iar... nu, văd balconul. Cred că are mai multe geamuri. Salamandră. Ba da, o să o deseneze. Aia vreau să văd. Nu-i ușor. Nu e ușor. Nu, deloc. Cu negru și cu galben. Ai negru? Negru are galben? Tom, ai negru? Da, uite. Trebuie să aduc sus cu Da, uite. Atunci poți să începi deja. Să-l pun pe altă parte. Pe cealaltă parte, da. Încerc, eu nu prea pot, dar o să încerc. Eu nu pot.